24 la centru, refugiații erau înregistrați, prezentau un act de identitate la discreția dumnealor. Когда падают бомбы и вылетают окна, как-то не совсем это, приятно даже, это очень страшно, и ты уже не думаешь за себя, так как больше думаешь за детей. И когда rебенок постоянно sидит в подвале и spрашивает, когда это закончится, ты понимаешь, что конца этому нет. Vedeam cum veneau ei de emoționați, de speriați, neavând unde pleca și fiind centru, ne gândeam că puteam fi și noi în pielea lor și sincer le ajutam cum puteam. Încercam să le oferim un sprijin, ca o a doua casă, să-i facem să se simtă ca acasă. Они нам помогали все, чем могли, хотя бы даже дружеским советом. Какая-то помощь, какая-то подсказка, каким-то словом даже, шутя, мы вот друг друга понимали. Nu le permitem să ridicăm vocea, să întrebăm ceea ce ei chiar nu vor să ne spună. Noi nu i-am cu interogator, i-am cu forța să o luăm, ca să, mai departe să nu-ți ducă datele, dar doar ce ne-au oferit. Мы отдавали девочкам документы, они оформляли. Даже при всем, что к нам приходила полиция в то время, приходила, да, и тоже брала наши данные. Мы доверяли, отдавали. Datele care toate erau la cerere, respectiv și în registre, se păstrează la noi în birou încuiate cu cheie, agența FEU. Nu sunt doar statistica, numărul de refugiați era dat la Direcția Asistență Socială, dar ceea ce ține de date cu caracter personal, doar la noi în birou se păstrează. Erau cât ucraineni, tagici, chiar și romi. Romii au venit așa, poate pe la mijlocul martie, chiar un autocar de romi care chiar diferențiază și după port și după tot, dar până la urmă toți sunt oameni și toți au nevoie de o casă. Și respectiv nu făceam discriminare că tu ești ucrainean și trebuie să fii cazat, dar tu ești rom și nu avem loc. Nu, asta nu era, toți erau primiți. Мы понимаем, что, может, какие-то моменты мы уже не вернем, но хотя бы та часть, которая осталась, чтобы мы в нее вернулись.